Doamne, dă și mie un bărbat. Ce naiba? Tu cine ești, mă? Bă, femeie, tu ești sănătoasă? Tu mă chem la etajul 7, roagă-te și tu la parter, dacă picam după balustrada asta, ce făceam? Tu ești cumva un înger? No, ți se pare, eu sunt alpinist, dar m-am săturat să urc pe munte și acum m-am apucat de blocuri. Am crezut că am înnebunit și văd îngeri. Dar de ce de cațeri în rochie? Ca să mă aerisez mai bine. Da, că mă aduceți în stare de orice, normal că sunt înger. Aoleu, păi și de ce ai venit? N-ai zis tu că-ți dorești un bărbat? Da, dar tu nu ești genul meu. Acum înțeleg de ce ești singură. De ce? Nu mai contează, nu sunt eu bărbatul tău, eu am venit să văd ce-ți dorești ca să știu ce-ți trimit. Îmi doresc pe cineva cu bani, Păi să putea? ca să mare cu piscină. Păi tu știi să noți? Nu, dar învăț. Așa, vreau să aibă și mașină. Ce culoare să fie mașina? Roșie. Gata, s-a notat. Păi și când îl primesc? La ce dorințe ai tu, nici Dumnezeu nu poate să le împlinească. Dar dacă vrei, pot să-ți dau un câine. Nu-i problemă că pot să-ți dau o pisică, o oaie, un cal, orice vrei tu, dar nu bărbat.